Salutare tuturor, bine v-am regăsit. E un joculeț care îmi place. Hai să se încarce. Da. What? Nu o să-l am niciodată. Place chiar foarte mult. Ce e aici? E mai special pentru mine. Nu. Da. Ah! Nu zici nimic. Și de fiecare dată când îl distrugeți, vă arată cum zboară glonțul. Și câștigăm bani și de asta, da. Ce misiuni sunt astea? Cu ce e asta? What? O bazucă. Gata? I-am muncit? S-a antrenat? Ce ușor a fost. A, și pot să dau skip într-un fel la aia ca să-mi arate banii. Nu știu, îmi apar șocuri așa, dacă vreau să le instalez. Uite, astea sunt grele. Am mai multe mape. Oh my god. A, nu pot deodată. Să sperăm că se face repede, că ne trebuie pentru misiunea asta. Power misiune. Gata. Oh, toate. Scuzați dacă se aud zgomote pe fundal. What? Nu funny. E șmecher, da? Gata, mă. What? Ah, de asta e cu stele așa. L-am pus undeva, what? Ce asta? Am amici. Da.
Bă, dar și ăștia dau. Poți să trag încet sau ca nebunul. Ăla încarcă. Mai am glon să-l folosesc cum trebuie. Da. Gata. Mamă. Păi mi-au murit asociați. Mi-au omorât. Nu! Misiunea e aproape pierdută. Murim. Misiunea incompletă. Oh, gata, mi-am pus viață. Faza când ești cu mai mulți că a pus target pe tine. Da, e cam ciudat. Ia să ne mișcăm și noi un pic. Aha, ne nimerea cu conțul, da. Mort. Headshot. Bun, acum cred că trebuie bazooka. Da. Asta e război, frate, acum am priceput. Oh, trage! Ce? Da trag. Mort. Gata. Hai mă, nu rămâi tu fără gloanțe. Stați un pic, da?